anunțăm că uraganul are probleme cu legea din nou. De această dată, celebrul manelist a fost prins la volan fără permis de conducere și nu avea la el nici actele de identitate. Asta după ce a depășit cu mult viteza legală. El a fost prins mergând cu o viteză de 116 km în localitate, motiv pentru care a fost oprit de către oamenii legii. Țancă uraganul a circulat cu 4 km pe oră mai puțin de viteza la care ar fi trebuit să îi se rețină permisul de conducere în mod normal. Chiar și așa, a primit o amendă de 1300 de lei și 6 puncte penalizare. Pentru că nu a prezentat documentele, manelistul a mai primit o amendă din partea oamenilor legii, în valoare de 870 de lei. Așadar, în total, țancă uraganul a fost nevoit să plătească aproximativ 2100 de lei. El a contestat această decizie și a cerut să-i se schimbe încadrarea de la amendă la un simplu avertisment. Și a motivat contestația, spunând că oamenii legii nu i-au arătat niciun videoclip în care acesta să încalce legea. Bineînțeles, polițiștii au depus ulterior la dosar această filmare în care țancă uraganul apare conducând cu 116 km pe oră. În cele din urmă, magistrații au decis să-i anuleze acestuia cererea. Și în cele din urmă, țancă va fi nevoit să plătească amenda. Îți mulțumesc că ai privit până la final. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut și nu ești abonat, am să te rog să apeși pe butonul de subscribe pentru a vedea mai multe clipuri de acest fel și să apeși și pe clopoțel pentru a primi notificări despre canal. La revedere!